Ce face ca o farmacie să inspire încredere înainte ca pacientul să vorbească cu un farmacist? Răspunsul stă în fiecare detaliu al amenajării, de la cromatica inspirată din natură, până la modul în care lumina și mobilierul sunt integrate în spațiu. Totul a fost proiectat pentru a crea o atmosferă calmă și primitoare, profesionistă încă din primul moment. Poți găsi orice produs în câteva secunde, fără să întrebi pe nimeni. Poziționarea lor nu este întâmplătoare. Întregul traseu al clientului a fost atent studiat. Insulele centrale și mobilierul perimetral creează un flux natural de circulație care permite orientarea rapidă și accesul facil la produsele de interes pentru pacienți. Cum expui mii de produse fără să creezi senzația de aglomerație? Secretul este organizarea inteligentă. Rafturile iluminate și compartimentarea atentă permit identificarea rapidă a produselor, în timp ce spațiile de depozitare ascunse păstrează ordine. Majoritatea farmaciilor se gândesc la produse. Noi ne-am gândit și la oameni. Am amenajat aici o zonă specială unde pacienții se pot așeza și odihni. Este un detaliu care aduce confort persoanelor în vârstă, pacienților aflați în perioada de recuperare sau a celor care au nevoie de câteva momente de o repaus. Aici se iau decizii importante pentru sănătate. Spațiul trebuia să fie pe măsură. Zona de servire a fost proiectată pentru a oferi eficiență personalului, dar și confort pacienților. Fiecare poziție de lucru permite accesul rapid la produse, dar și la o comunicare naturală cu fiecare client în parte. Există o ușă în această farmacie pe care aproape nimeni nu o observă. Accesul către biroul farmacistului șef este mascată prin intermediul unor uși pliante realizate din MDF frezat, identice cu fronturile mobilierului. Atunci când sunt închise, acestea devin practic invizibile, păstrând continuitatea vizuală și eleganța amenajării. Cea mai complexă zonă a farmaciei este și zona cea mai puțin vizibilă. În spatele teșghelelor se află un sistem complex de organizare care permite accesul rapid la documente și medicamente. Numeroasele sertare și compartimentări optimizează fluxul de lucru și reduc timpul necesar pentru servirea pacienților. Un proiect reușit nu se măsoară în metri pătrați, ci în experiența pe care o oferă. Această farmacie este rezultatul unei combinații între design, funcționalitate și atenție la detalii. Un spațiu gândit pentru oameni, construit pentru eficiență și realizat pentru a rămâne relevant mulți ani de acum înainte. Când designul este integrat organic, iar totul funcționează perfect, știi că proiectul și-a atins scopul.